Bună! Sunt Carolina și astăzi vreau să vorbim despre apă. Cum noi bem apă. Eu vreau să spun că am privit un filmuleț care m-a impresionat foarte mult, dar el e bazat pe informația din cartea la un medic iranian, Batmanghelidj, care a scris 3 cărți cum corect să bea apă. Și cel mai interesant, că eu am încercat asta pe mine și eu am văzut un efect colosal. Gen, noi cunoaștem că apa nu se bea după masă, exact, sau să bea foarte puțin, dar să bea peste un timp ca să nu coborâm aciditatea chemului alimentar. Exact ca bolul ăsta alimentar care s-a format în stomac, el să fie într-o aciditate bună, să poată bine să se metabolizeze, să se prelucreze ca să plece în duoden. Medicul Batmanghelidj, el a zis așa, că din cauza că noi luăm sarea natriu-clor simplu, care efectiv e doar natriu și nu clor, ei practic demineralizată. Din mare ea vine cu multe minerale, da? Și iarăși fiecare mare are a ei conținut de mineralizare. Și el arată că, uite, de exemplu, se poate de luat sare de Himalaya, sarea roz, care are, sau Marea Moartă, de exemplu, care are foarte multe minerale. Dar cel mai bine propune sarea celtică, de luat un cristal de sare, de pus pe limbă, de sub puțin în 15-20 de secunde, după aia de hidratat cu o treime pahar cu apă. Este un 30 de minute de repetat procedura și așa de 5-6 ori pe timp de zi. Eu vreau să vă spun că apare o energie colosală. Chiar eu după mine mă uit că eu, de exemplu, pot să fac un anumit număr de flotări pe care eu pot să-l știu. Și dacă eu fac după apa asta cu sare, exact așa, nu în forma de apă minerală băută sau apă cu sare, fiindcă eu asta fac, dar exact în forma pusă pe limbă, după cartea lui, care el a scris, de fapt, 3 cărți despre sare și apă. În traducere, el așa ar fi să traduce numele Strigătele corpului pentru apă sau Nu mă trata pe mine, nu trata deshidratarea cu medicamente și așa mai departe. Și eu vreau să spun că care este principiul? Că noi când punem sarea, de exemplu, celtică sau să fie măcar Himalaya, o punem pe limbă, dar ea conține multe minerale. Și magneziul din cristalul de sare, el atrage în celulă apa. Și reiese că se hidratează celula. Dar cu cât e mai hidratată celula, cu atât mai bine intră calciu. Dar din cauza că intră calciu, după ea mai bine se metabolizează diferite minerale în celulă. Și prin asta că celula se mineralizează, ea mult mai bine, însuși celula se hidratează și pleacă lichidul din țesutul interstițial. Fiindcă atunci când noi luăm natriu-clor simplu de pe masă, de obicei reține lichidul în țesutul interstițial, totuși în celulă puțin ajunge. Și asta mai degrabă ridică tensiunea din cauza că celulii nu ajung micronutrienți și ea ridică tensiunea în dorința de a împinge apa în celulă. De-aia, așa o abordare foarte interesantă, eu am studiat-o, am găsit-o foarte prielnică și binevenită. Și vrut să vedem părerea dumneavoastră, adică dacă informația asta vibrează cu dumneavoastră, atunci chiar vă recomand. Eu la subsol am să pun denumirele cărțile care le vinde medicul Batmanghelidj, ele sunt și pe Amazon, eu am mutat toate 3 versiuni sunt. Adică cumva a venit timpul ca noi să ne schimbăm conceptul de tratament, fiindcă, într-adevăr, să zicem așa, dacă se poate multe de tratat doar prin faptul că celula este hidratată, ea mai bine se detoxifiază, ea mai bine își poate exercita rolul și noi vorbim nu doar că celulele pielei, noi vorbim celulele organelor, vorbim celulele inimii, rinichilor, a ochilor noștri și așa mai departe. Eu vreau să spun că eu văd o diferență colosală și ca performanță atletică și ca, în general, ca starea de bine. Atât pentru ziua de astăzi, vă urez toate frumoase. Și pentru cei care doresc o consultație la mine, puteți să-mi scrieți la carolinamagda.nutrition@gmail.com.